Bună ziua, dragilor! Ce faceți? Cum sunteți? Ia priviți, dragilor, de această dată cu ce vă întâmpin? Cu un platoaș cu produse crud uscate. Dragilor, aici avem un piept de porc crud uscat. Aici avem o flecă de porc crud uscată. Aici avem un salam de vită cu slină de porc. Doar slină de porc, în rest este carne, doar de vită crud uscat. Iar aici avem un salam de porc 100% crud uscat. Bineînțeles, ceapă roșie, dragilor, și îmi cer scuze, dar nu am brânză, dragilor. Nu am brânză și mergea foarte bine niște brânză la acest tip de platou. Bineînțeles, și pâinică nu se poate fără. O pâinică de aia de casă, cum știu bunicuțele noastre să facă. Ce părere aveți, dragilor? O părere sinceră. Eu spun că arată destul de bine. Le-am gustat pe fiecare în parte, înainte să le prezint. Sunt minunate, dragilor. Toate sunt minunate. Până data viitoare, dragilor, vă salut. Să nu uităm să fim mai buni și Doamne ajută tuturor. Numai bine!